Quel est le but principal de cette réunion? Care este scopul principal al acestei întâlniri? Nous sommes ici à Fălticeni, au lycée Volinescu, pour une conférence autour des enjeux de développement durable. Sunt la Fălticeni, la liceul Vasile Lovinescu, pentru o conferință pe tema dezvoltării durabile. L'objectif principal de cette conférence est de sensibiliser les élèves aux grands défis de notre monde. Obiectivul principal al acestei conferințe este de a sensibiliza elevii în ceea ce privește provocările lumii. Des grands enjeux comme le changement climatique, l'érosion de la biodiversité. Marile provocări precum schimbările climatice, precum și reducerea biodiversității. Ces sujets ont pris une actualité d'importance avec des grandes réunions internationales en France ou en Angleterre l'année dernière. Aceste subiecte au luat o amploare mai mare odată cu conferințele care au avut loc pe această temă atât în Franța cât și în Anglia în anii trecuți. Il est donc important que les élèves roumains de ce lycée en particulier puissent comprendre ces enjeux, les appréhender. Este important ca elevii să înțeleagă aceste mize și aceste provocări, în special elevii acestui liceu, Vasile Lovinescu, și să le înțeleagă. Ils vivent et ils vont vivre dans un monde qui va se transformer et il est extrêmement important qu'ils aient les connaissances afin de comprendre le mieux possible ce monde qui arrive. Vor trăi într-o lume ideală pe care o doresc și este important să cunoască aceste provocări planetare. À Fălticeni, nous avons une aire protégée avec des espèces rares d'oiseaux. Qu'en savez-vous? La Fălticeni există o arie protejată în care sunt specii rare de păsări. Ce știți despre acest lucru? J'ai pu voir effectivement, en me promenant le long du lac, un panneau qui indiquait effectivement que des mesures de conservation devaient être prises pour protéger cet habitat. Protéger l'habitat est extrêmement important puisque protéger les oiseaux signifie aussi protéger les habitats dans lesquels ils vivent. Et ces oiseaux ne peuvent pas vivre dans cet habitat. C'est donc également un moyen de les protéger, d'autant plus que si j'ai compris, il s'agit d'espèces rares et qui sont importantes pour ce secteur et pour la Roumanie. Am avut posibilitatea să descoper că la Fălticeni există un spațiu protejat pentru specii de păsări rare în timp ce mă plimbam pe malul lacului. Il est extrêmement important de protéger cet habitat car sans habitat, ces oiseaux ne peuvent pas vivre. Este foarte important să protejăm acest habitat, deoarece fără el păsările nu ar mai putea trăi. Ce problème est le problème à travers le monde, celui de la protection des habitats pour la protection des espèces animales. Problema este una la nivel mondial, aceea de a proteja habitatul și fauna care trăiește în aceste habitate. C'est d'ailleurs l'un des objectifs de développement durable définis par l'UNESCO. Este de altfel unul dintre obiectivele de dezvoltare durabilă definite de către UNESCO. La protection des écosystèmes terrestres et maritimes. Protecția sistemelor ecoterestre, dar și maritime. C'est aussi un excellent moyen pour les élèves d'appréhender les enjeux de développement dans une zone. Este de asemenea o oportunitate pentru elevi să învețe, să știe despre aceste provocări de dezvoltare durabilă în zona lor. De se poser des questions comme comment protéger une espèce et surtout pourquoi la protéger. Trebuie să ne punem întrebări precum cum putem să protejăm o specie și de ce să o protejăm. Quelle est la mission de Dominique Lefebvre en Roumanie? Care este misiunea profesorului Dominique Lefebvre în România? Je connais la Roumanie depuis maintenant 18 ans puisque je suis venu dans le cadre d'un projet Comenius européen, voici maintenant de longues années. Cunosc România de peste 18 ani, deoarece am dezvoltat în această țară un proiect Comenius pe tema dezvoltării durabile. Durant des années, j'ai eu différentes fonctions et responsabilités professionnelles. De-a lungul anilor am avut diverse responsabilități profesionale.
Et depuis peu de temps, je suis le président fondateur d'une ONG, Terra Albastra. Și de puțin timp sunt președintele fondator al unui ONG care se numește Terra Albastra, dont le but est de produire des vidéos interviews scientifiques al cărui scop este de a realiza filmulețe cu caracter științific, avec des scientifiques reconnus dans leur domaine, cu oameni de știință, cercetători recunoscuți în domeniile lor, ainsi que des experts. precum și cu experți în domeniu. Ma visite ici a déjà été de vidéo-interviewer des spécialistes de la forêt roumaine. Scopul meu aici este de a face interviuri video cu specialiști în domeniul silviculturii, afin de produire à court terme ces productions vidéo, cu scopul de a realiza aceste filmulețe video, mais aussi de faire dans le cadre de mon ONG des conférences à destination des publics scolaires ou des enseignants. dar și de a face aceste conferințe destinate publicului școlar, dar și profesorilor. Est-ce que vous avez une solution pour les défis d'aujourd'hui? Aveți o soluție pentru provocările din zilele noastre? Je dirais qu'il n'y a pas une solution, mais il y a des solutions possibles. Aș spune că nu există o singură soluție, dar există soluții posibile. Un problème particulier, c'est celui des gaz à effet de serre. O problemă serioasă este aceea a gazelor cu efect de seră. Ces gaz à effet de serre peuvent être captés par les forêts. Aceste gaze cu efect de seră pot fi captate de către păduri. En Roumanie, vous avez des forêts très préservées. În România aveți păduri protejate. Ce sont ce qu'on appelle des puits de carbone. Avem ceea ce se numește puțuri de cărbune, et ces forêts peuvent être une partie de la solution. Iar aceste păduri ar putea fi o parte a soluției. Une autre solution, c'est celui de préserver un modèle agricole non intensif. O altă soluție ar fi aceea de a prelua un model agricol neintensiv. Les sols agricoles ont aussi la capacité de capter le carbone. Terenurile agricole au de asemenea capacitatea de a capta aceste gaze. Une autre solution, c'est également de réduire les émissions de gaz carbonique, en particulier en provenance du chauffage et des automobiles. O altă soluție este aceea de a reduce producerea de dioxid de carbon care provine de la mașinile pe benzină sau pe motorină. Ce sont des exemples de solutions, mais toutes ces solutions reposent également sur ce que l'on appelle l'acceptabilité sociale. Sunt câteva soluții, dar toate soluțiile trebuie să fie legate de ceea ce numim acceptare socială. Un certain nombre de ces mesures touchent à la vie quotidienne des habitants des pays. Un anumit număr de măsuri se referă la ceea ce facem obișnuit în viața de zi cu zi. Et certaines de ces mesures peuvent ne pas être acceptées par les habitants. Iar unele dintre măsuri nu pot fi acceptate de către locuitori. Il est donc nécessaire à la fois de faire œuvre de pédagogie, Este necesar să avem o educare a populației, mais aussi de prendre en compte la société humaine. dar și să ținem cont de societatea umană. Des solutions qui sont imposées sans concertation Soluțiile care se impun ne sont pas réellement viables, applicables. nu sunt întotdeauna viabile, aplicabile. Et le développement durable nécessite une cohésion sociale entre les habitants d'un pays. Iar dezvoltarea durabilă are nevoie de o coeziune socială între locuitorii unei țări. Donc c'est à la fois la modification de comportements individuels, Vorbim despre modificarea comportamentului uman individual pe de o parte, mais aussi de comportements collectifs. dar și de un comportament colectiv. Donc les solutions ne sont pas simples. Iar soluțiile nu sunt deloc simple. Quel est le message à faire passer aux élèves de ce lycée et aux générations à venir?
care este mesajul pe care îl transmiteți elevilor acestui liceu, dar și generațiilor viitoare? Je dirais que le principal message à faire passer est un message d'optimisme. Aș spune că principalul mesaj pe care îl transmit este unul optimist, de a fi optimist. Certes, nous sommes dans un monde qui devient de plus en plus complexe. Suntem într-adevăr într-o lume care devine, sau trăim într-o lume care devine din ce în ce mai complexă, avec beaucoup d'incertitudes. cu foarte multe incertitudini. Mais parce que nous sommes ici dans un lycée, Dar pentru că suntem aici într-un liceu, j'insiste beaucoup sur l'importance de l'éducation. insist pe importanța educației. En tant que professeur, je considère l'éducation comme extrêmement important. Ca profesor, consider că educația este un lucru foarte important. On ne peut comprendre le monde sans connaissance. Nu putem să cunoaștem lumea fără educație. Et les connaissances scientifiques, surtout cette année 2022, sont extrêmement indispensables pour nos élèves. Iar cunoștințele, în special în anul 2022, cunoștințele științifice, mai ales în anul 2022, sunt cu atât mai importante pentru elevi. Une source d'information pour les élèves sont les réseaux sociaux. O sursă importantă de informare pentru elevi sunt rețelele sociale. Sur ces réseaux sociaux circulent des informations, parfois erronées, Pe aceste rețele de socializare circulă adesea informații care sunt eronate, involontairement ou volontairement. în mod voluntar sau involuntar. Il est donc important pour les enseignants en classe d'établir des faits scientifiques sérieux, validés. De aceea este important ca profesorii la clasă să prezinte fapte științifice, serioase și validate. La place de l'éducation est donc fondamentale Locul educației este deci fundamental et c'est d'ailleurs l'un des objectifs majeurs de l'UNESCO dans le cadre des 17 objectifs de développement durable. și este unul din cele 17 obiective de dezvoltare durabilă pe care le-a emis UNESCO. Que pouvez-vous ajouter? Ce ați mai putea adăuga? Mon message final serait le suivant. Nous avons l'habitude de dire ou d'entendre que la planète Terre est en danger. Mesajul meu final este următorul. Auzim adesea spunându-se că planeta este în pericol. Notre planète existe depuis longtemps, Planeta noastră însă există de foarte multă vreme et sauf une catastrophe extraordinaire, și chiar dacă ar fi o catastrofă extraordinară, elle existera encore pendant plusieurs milliards d'années. va mai exista și peste miliarde de ani. Durant les centaines de millions d'années qui nous ont précédés, Cu milioane de ani în urmă, il y a eu des catastrophes majeures au existat catastrofe majore qui ont plus ou moins éliminé les espèces animales ou végétales. care au eliminat unele specii de animale și plante. Ce que l'on peut retenir, c'est que la vie est toujours réapparue. Ceea ce putem să reținem însă este că viața apare întotdeauna. J'ai visité par exemple des endroits où la nature avait été totalement détruite il y a encore 50 ans. Am vizitat locuri în care natura a fost distrusă în urmă cu 50 de ani. Les hommes sont partis Oamenii au plecat, et la nature a repris ses droits. iar natura și-a reluat drepturile. Les arbres sont réapparus, Copacii au reapărut, la végétation s'est développée, vegetația s-a dezvoltat din nou, les animaux sont arrivés. iar animalele au ajuns înapoi în habitatele lor. Ce que signifie que si les hommes disparaissent, Chiar dacă oamenii dispar, la nature, la planète continuera. natura, planeta va continua să existe. C'est donc notre mode de vie à nous, notre existence, Este qui de est en fapt, danger. este de fapt modul nostru de a trăi, existența noastră care este în pericol.